Bună ziua, vă salută Tatiana. După cum am observat foarte des în ultimele zile, au început deja să apară lucrări pentru sărbătoarea Crăciunului. Eu m-am gândit să lucrez pentru dumneavoastră acest con de brad. Acesta l-am realizat cu firul de bumbac și croșetul cu numărul 2 și jumătate. Pentru a exemplifica, noi astăzi vom folosi firul Bravo, această culoare mai apropiată de culoarea conului de brad. Voi folosi croșetul cu numărul 3 și jumătate, apoi vom avea nevoie de un fir despărțitor, și, bineînțeles, vom avea nevoie de melană pentru umplutură. Modelul, așa cum vă spuneam, este adaptat doamnelor începătoare și deci nu este foarte greu de realizat și vom porni în felul următor. Vom face două ochiuri de lanț. Avem unul și cel de-al doilea. După ce am realizat acestea, voi lua firul pe croșet, voi intra în corespondența primului ochi de lanț și voi face un picioruș dublu redus. Firul pe croșet, voi intra în corespondența aceluiași ochi de lanț, voi face cel de-al doilea picioruș dublu redus. Vom face un total de 6 piciorușe duble reduse, deci avem 3, 4, 5, cel de-al șaselea picioruș dublu redus, voi strânge bine aici firul, după care voi închide totul cu fir alunecat în corespondența primului picioruș dublu redus. Din acest moment, voi trage un pic firul, voi lua firul pe croșet și voi intra în corespondența primului picioruș și voi face un picioruș dublu redus și cel de-al doilea picioruș dublu redus în corespondența aceluiași picioruș. Deci vom face câte o mulțire și de jur împrejur vom avea un total de 12 piciorușe dublu reduse. În corespondența primului picioruș de la începutul rândului puteți pune firul despărțitor. Pentru dumneavoastră va fi mult mai ușor să continuați. Deci vom face cele 12 piciorușe dublu reduse. Avem 2, 4, 6, 8, 10. Iar acum voi face ultima mulțire. Vom avea un total de 12 piciorușe dublu reduse. Vom închide cu fir alunecat în corespondența primului picioruș dublu redus de la începutul acestui rând. În acest moment voi pune firul despărțitor aici, în ultimul picioruș, astfel vom ști unde se încheie rândul. Și voi continua lucrând un picioruș scurt de data aceasta, urmat de o înmulțire. Vom repeta pe întreg parcursul rândului în acest mod. Un picioruș scurt urmat de o înmulțire. Iar mai apoi vom continua. Deci, piciorușul scurt, înmulțirea. Încerc să fiu foarte operativă. Și am ajuns la capătul acestui rând. Ajunse la capătul acestui rând, noi vom lucra un rând de piciorușe scurte în back loop. Deci vom lua doar partea din spate a fiecărui picioruș și voi lucra picioruș cu picioruș în back loop. De ce vom lucra astfel? Pentru că
această jumătate de picioruș scurt care rămâne aici ne va ajuta să continuăm lucrarea noastră. Deci vom lucra în back loop. Am ajuns la capătul rândului. Voi face ultimul picioruș scurt în back loop. Voi pune din nou firul despărțitor și din acest moment voi continua să lucrez două rânduri de piciorușe scurte, două rânduri lucrate normal. După ce vom lucra aceste două rânduri, ne vom reîntâlni. Voi continua lucrând un rând de piciorușe scurte în back loop. Deci, în același mod, vom repeta, iar după acest rând de piciorușe în back loop, vom repeta din nou cele două rânduri de piciorușe scurte lucrate în mod normal. Deci încheiem și cu două rânduri de piciorușe scurte lucrate normal. Și așa cum vă spuneam, am lucrat rândul de piciorușe scurte în back loop. Am continuat două rânduri de piciorușe scurte lucrate normal, iar acum voi face un nou rând de piciorușe scurte în back loop. Și vom continua singure. Ajunse în acest punct, vom umple cu melană lucrarea în felul acesta. Vom umple cât mai bine posibil și vom continua lucrând un picioruș scurt, urma de o scădere. Vom scădea intrând prin următoarele două piciorușe, ați văzut, am deci firul pe croșet, voi intra în primul picioruș, voi extrage firul, voi intra în cel de-al doilea, voi extrage firul, am trei ochiuri de lanț, le voi închide împreună. În felul acesta vom face scădere aici, deci un picioruș scurt, urmat de o scădere. Un picioruș scurt, urmat de o scădere. Vom lucra astfel până la capătul rândului. Picioruș scurt, urmat de o scădere, picioruș scurt, urmat de o scădere. Vom da deoparte firul despărțitor, vom face piciorușul scurt și pune din nou firul despărțitor. Voi continua lucrând de data aceasta în back loop, deci partea din spate a fiecărui picioruș. Și voi continua lucrând un picioruș scurt, urmat de o scădere. Vom face în back loop și aceasta. Un picioruș scurt, urmat de o scădere. Apoi când va fi gata lucrarea, dacă veți dori să-l faceți mai mare, nu trebuie decât să înmulțim rândurile. Deci un picioruș scurt, urmat de o scădere. Un picioruș scurt, și vom continua în back loop, în aceeași tehnică, vom continua scăzând. Ați văzut, am dat deoparte firul despărțitor. În felul acesta, un picioruș scurt și o scădere. Astfel am ajuns aproape am închis aici lucrarea. Ne-au rămas 1, 2, 3, 4, 5,
piciorușe scurte. Din acest moment, noi vom începe să lucrăm în felul următor. Deci, voi face două ochiuri de lanț, firul pe croșet, voi intra în corespondența aceluiași picioruș și voi face un picioruș dublu, neterminat, firul pe croșet, voi intra în corespondența aceluiași picioruș, voi face cel de-al doilea picioruș dublu, neterminat, voi închide împreună, voi face două ochiuri de lanț și voi închide totul în corespondența următorului picioruș, picioruș scurt, apoi continui. Două ochiuri de lanț, firul pe croșet, voi intra în corespondența aceluiași picioruș și voi face cele două piciorușe duble neterminate, le voi închide împreună, voi face două ochiuri de lanț și le voi închide picioruș scurt în corespondența următorului picioruș. Două ochiuri de lanț, două piciorușe duble neterminate în corespondența aceluiași picioruș, voi închide totul împreună, două ochiuri de lanț și voi intra în corespondența următorului picioruș. Aici voi face ultimul raport. Două ochiuri de lanț, două piciorușe duble neterminate, le închid împreună, două ochiuri de lanț și voi închide cu picioruș scurt în corespondența aceluiași picioruș. Din acest moment, voi trage un pic firul și voi intra în corespondența următorului rând de piciorușe în bec loop. Vedeți? Deci, am făcut rândul în bec loop, mi-a rămas această jumătate de picioruș. Așa cum vă spuneam, aici voi închide totul în felul acesta, cu piciorul scurt și voi continua în același mod. Două ochiuri de lanț, două piciorușe duble neterminate în corespondența aceluiași picioruș, voi închide totul, două ochiuri de lanț și voi închide cu piciorul scurt în corespondența următorului picioruș, următoarei jumătăți de picioruș. Aici fac picioruș scurt și voi continua lucrând în felul în care ați văzut deja până acum. Vom lucra totul de jur împrejur până în momentul în care noi vom încheia acest rând de piciorușe în bec loop. Vom lucra singure, iar când vom încheia rândul, ne vom reîntâlni. Am ajuns și la capătul acestui rând. Așa cum ați văzut deja, trecerea de la un rând la celălalt, l-am făcut trăgând un pic firul și intrând direct în prima jumătate de picioruș disponibilă. Fac piciorușul scurt și voi continua în modul în care deja ați văzut, două ochiuri de lanț, două piciorușe duble neterminate, voi închide totul împreună, două ochiuri de lanț, care le voi închide în corespondența următoarei jumătăți de picioruș. Și vom continua. În felul acesta noi vom lucra până sus. Deci până vom acoperi și ultimul rând. După cum puteți vedea, nu este greu. Eu am avut un con de brad făcut acum câțiva ani, mult mai sofisticat, mult mai greu. Am avut o tentativă undeva pe parcurs, s-a pierdut unul dintre acele tutoriale. A rămas doar unul. Nu știu unde e partea a doua. De aceea m-am gândit că acum să vin cu această noutate pentru dumneavoastră, doamnele începătoare. Puteți să realizați și în culori mai deschise, în culori mai închise, chiar în culoarea albă, așa cum ați văzut că am realizat eu primul
Acela a fost o probă și vom continua în felul acesta. Iar apoi ne vom reîntâlni când vom ajunge sus. După cum puteți vedea, am ajuns deja în partea superioară, aranjându-le un pic. Uitați-vă ce aspect frumos are. După cum vedeți, aici avem ultimul rând de piciorușe în back loop și aici vom intra, vom trage un pic firul, vom intra și vom realiza și acest ultim rând de jur împrejur, lucrând în modul în care deja ne-am obișnuit. Iar după ce vom încheia și acest rând, vom vedea ce a ieșit, cum se prezintă lucrarea noastră. Deci continuăm singure și acest ultim rând. Am ajuns în capăt, voi face ultimul raport. Am făcut cele două ochiuri de lanț, acum fac cele două piciorușe duble. Le voi închide împreună, două ochiuri de lanț, voi închide totul cu picioruș scurt în piciorușul disponibil. Vom scurta firul și vom închide această parte a lucrării în felul acesta. Bineînțeles, capătul de fir îl vom ascunde, vom trage de desubt. Așa cum vă spuneam, dacă doriți ca lucrarea dumneavoastră să fie mai mare, mai voluminoasă, nu facem altceva decât să înmulțim numărul de ochiuri sau lucrăm mai multe rânduri în lungime. Voi scurta acest capăt de fir, iar apoi, încet, cu atenție, vom aranja un pic aceste părți. Ia uitați-vă, cam în felul acesta. Le punem în ordine. Așa, un picuț. Ia uitați-vă. Aici, în vârf, dacă dorim, putem să închidem totul cu un fir de ață. Iar aici putem pune ceea ce dorim noi, fie un fir din acela invizibil, fie un șnuruleț făcut din același material precum conul nostru. Eu sper să vă placă ceea ce v-am prezentat. Dacă vă place, vă rog să lăsați un like, un comentariu, să distribuiți dacă doriți, iar eu mă despart de dumneavoastră. Cu aceleași cuvinte, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare, vă iubesc pe fiecare și vă doresc o zi minunată. La revedere, vă salută, Tatiana!